Nu m-am urcat, dar nu mai aruncați. Nu mă urcat, e mare! Giti! Haideți, mă! Giti! Liniște! Stai, că nu liniște, stai. Că nu vreau cum avem cu tine. Uite! Ce faci tu aici? Ce faci? Intră! Liniște! La loc! Cum puteți fi atât de imoral? Băi, moral! Dacă vi s-ar fi întâmplat vouă, ce-ați fi făcut? Gata, nu? Dar nu am de nimic. Și nu pot să cred, în momentul ăsta stați cu minți. Vă vă știți cum să vă faceți